găsit la un nou episod. Astăzi, în episodul ăsta, dacă o să strângem 1.000.000 de inimioare sau like-uri, o să minez 100 de blocuri de cupru. Uite, așa are 100 de blocuri de cupru. Asta este cupru mare și ăsta nu. O să minăm și pe ăsta. Dar mai mult contează de ăsta. Și da, aici este 100 de blocuri de cupru. Și când mă arătam pe acolo, poate ați văzut chestia asta. O să apară ce e asta și ce e asta. Apăsați pe butonul ăsta și vă duceți jos undeva aici, într-un bunker. Și aici aveți barrel-uri, chest-uri, tot ce vă trebuie. Niște armură, un pat frumos, un tablou și câteva torțe. Deci da, cum am zis, dacă videoclipul ăsta strânge 100 de like-uri, o să minez 100 de blocuri de cupru. Deci o să vedem. La revedere!